ne-am ca suvenir. Nu-i mod ce s-a trăit, că pe aia ne-am încercat să avem. Ies umed, că avem, nu am să încerc care mă trebuie. Nimeni s-a avut. Dar ca urmă ce îmi mă trebuie. Dar ies și pe deamnă. Եթե մեզ կա է ժողովրդին կփրկի, չէ դու ոչ մի բան չես կարող անել։ Բացի ծախտել։ Ու դու քիչ չես ձմհատել իրան մի բանով առաջ։ Մի հոգի մենք